Bună ziua și bine v-am găsit, sunt Alex și astăzi vin cu un nou videotutorial din seria YouTuber de succes. Așa cum v-am promis în videotutorialul de astăzi, vom vorbi despre cum anume putem să verificăm canalul nou creat în vederea obținerii unor venituri din conținutul pe care îl încărcăm. Și de asemenea vă voi învăța cum vă creați un cont AdSense pentru a putea primi acești bani pe care îi câștigați cu contul YouTube. Eu am mai vorbit într-un videotutorial despre cum anume se câștigă bani cu YouTube, însă am primit foarte multe întrebări și astăzi vreau să clarific toate aceste nelămuriri pe care dumneavoastră le aveți. Mai întâi haideți să verificăm canalul și aici am, așa cum v-am spus în videotutorialul trecut, unele funcții la care deocamdată nu am acces. Așa că va trebui să confirm canalul. Pentru acest lucru mergeți la poza canalului dumneavoastră, la poza de profil, apăsați pe studio de creație, după aceea apăsați pe canal și aici apăsați căsuța confirmă. Alegeți țara în care vă aflați, din care ați făcut canalul, în cazul meu Spania, și aici bifați una dintre aceste căsuțe. Eu voi bifa căsuța să primesc un cod printr-un mesaj și mai jos va trebui să introduc numărul de telefon. Voi introduce și eu numărul de telefon din Spania și voi apăsa butonul Trimiteți. În câteva momente ar trebui să primesc și codul de verificare și l-am primit. Codul Google de verificare este acesta. Am introdus codul de verificare aici format din 6 cifre și voi apăsa butonul Trimiteți. Primesc mesajul: felicitări, contul tău YouTube este acum confirmat. Apăs confirmă și în momentul acesta vedeți că unele din funcții mi-au fost deblocate. Mai departe v-am spus că va trebui să activăm și generarea de bani. Pentru a putea primi bani în urma monetizării conținutului dumneavoastră, vom merge și vom activa această funcție. Apăs butonul activează. După aceea apăs aici butonul activează contul. Și aici bifez toate aceste 3 căsuțe. Sunt de acord, am citit termenii, sunt de acord și nu voi înscrie pentru generare de bani conținut pentru care nu dețin drepturi suficiente. Voi bifa și această căsuță și acum voi putea apăsa butonul accept. Voi bifa aici toate aceste căsuțe și voi apăsa butonul generare de bani. Acum îmi spune cum anume se poate pune un videoclip pentru generare de bani. Apăs butonul am înțeles. Și în momentul acesta, vedeți că aici am acest semn cum că eu pot genera bani cu videoclipul pe care l-am încărcat. Ok, generez bani, dar unde vor veni acești bani? Cum îi voi scoate? Aceasta este o întrebare pe care o primesc foarte des. Am făcut în contul meu YouTube niște bani și nu știu unde îmi vin. Acum va trebui să mergem și să ne creăm un cont AdSense. Vedeți că avem aici această funcție de generare de bani și vom apăsa pe acest link. A apărut aici întrebarea cum voi fi plătit, întrebare care nu era până să activez contul și acum apăs aici pe acest link asociați un cont AdSense. Voi apăsa butonul înainte. Aici îmi spune că dacă sunt un editor AdSense trebuie să mă conectez la contul Google utilizat pentru acest cont. Voi apăsa butonul conectați-vă pentru că aceasta este adresa Google pe care eu doresc să-mi creez acest cont AdSense și voi merge și voi vedea dacă într-adevăr această adresă este adresa canalului meu. Trebuie să verificați acest lucru pentru că s-ar putea să se strecoare și o greșeală și atunci n-ar fi bine pentru dumneavoastră. Și într-adevăr aceasta este adresa URL a canalului meu, o vedeți aici. Voi alege limba conținutului pe care doresc să-l încarc pe acest canal, în cazul meu este spaniolă, și apăs butonul confirmați. Aici va trebui să completați cu atenție toate aceste câmpuri cu datele dumneavoastră reale pentru ca Google să știe cui trimite banii. Vom bifa aici teritoriul, în cazul meu România, pentru că eu sunt român, deși mă aflu în Spania. Voi bifa persoană fizică. Voi pune aici numele beneficiarului, în cazul meu Valentin Stanciu. După aceea voi pune adresa. Dacă nu vă încape pe acest rând, continuați adresa pe cel de-al doilea rând. Voi merge mai departe, voi alege orașul. Voi pune aici codul poștal
Dacă dumneavoastră nu știți codurile poștale, voi lăsa în descriere un link care vă va duce către pagina de unde puteți obține orice cod poștal în funcție de adresa dumneavoastră. Voi alege aici orașul, Buzău, localitatea Buzău și strada și voi apăsa butonul Caută cod poștal. Voi căuta gruparea de blocuri în care mă încadrez. Am găsit codul poștal și îl voi introduce aici. Aici introduceți un număr de telefon. Eu voi introduce numărul de telefon din România. Aici bifați anumite căsuțe dacă doriți să primiți e-mail de la AdSense. Voi bifa prima căsuță cu da, după aceea următoarele cu nu și ultima căsuță o voi bifa cu da. Și aici puteți să trimiteți cererea. Aici va trebui să bifați această căsuță. Da, am citit și accept contractul. Dacă vreți să citiți termenii contractuali, puteți să-i citiți, sunt interesanți pentru că pe viitor puteți să înțelegeți multe lucruri în ceea ce privește colaborarea dumneavoastră cu Google. Apăsați aici butonul acceptați și după aceea veți fi redirecționat către canalul dumneavoastră. Dacă anumite probleme au apărut în completarea contului dumneavoastră, aveți aici acest link unde puteți să faceți anumite modificări. Dacă ați greșit ceva în completarea datelor, puteți să apăsați, așa cum v-am spus, acest buton și după aceea puteți să modificați. Apăsați butonul înainte și toate modificările dumneavoastră vor fi salvate. Dacă vreți să vedeți contul AdSense și anumite setări, puteți să intrați pe pagina AdSense. Aceasta este, după cum era de așteptat, toate veniturile mele la acest moment sunt 0. Dacă doriți să vedeți plățile, apăsați aici Vezi plăți și aici vor fi afișate plățile dumneavoastră. Dar foarte important este acest tab Setări pentru plăți. Aici puteți să alegeți dumneavoastră forma în care veți fi plătit. Vedeți că pragul pentru a retrage bani este de 70 de euro, așa cum vă spuneam. Puteți să configurați aici dacă doriți să schimbați moneda de plată, însă eu nu vă recomand. În momentul în care dumneavoastră ați primit scrisoarea și ați introdus un cod acolo unde vă cere, bineînțeles, acest lucru, puteți să vă alegeți și modalitatea de plată. Deocamdată această modalitate de plată nu poate fi aleasă, dar atunci când introduceți codul, veți putea alege modalitatea de plată. Cam atât despre verificarea contului, despre crearea unui cont AdSense și despre posibilitatea de a câștiga bani cu canalul dumneavoastră. Vedeți că, deși eu am un singur clip, am putut să devin partener. Aceștia sunt pașii prin care dumneavoastră puteți să confirmați canalul dumneavoastră și vedeți că în momentul acesta sunt partener verificat. După aceea puteți să generați bani cu conținutul dumneavoastră. Și dacă vă amintiți, eu nu am o vechime foarte mare cu acest canal și de asemenea am un singur videoclip încărcat și cu toate acestea am putut să-l pun la generare de bani. Așa că dacă dumneavoastră aveți întrebări în ceea ce privește cum devin partener YouTube, cum îmi verific canalul sau cum pot să activez anumite funcții pe care în mod normal nu le aveți activate, aici mai pot activa fluxul live. Dar despre acest lucru voi vorbi în momentul în care vă voi arăta cum anume puteți să creați un eveniment live și cum puteți să faceți streaming de pe canalul dumneavoastră de YouTube. Cam atât cu acest videotutorial, sper să găsiți răspunsul la întrebările dumneavoastră cu privire la cum anume pot câștiga bani și așa mai departe. În descriere veți găsi un link care vă va duce către playlistul YouTuber de succes, iar acolo am 2-3 videotutoriale mai amănunțite în ceea ce privește posibilitatea creării unui cont AdSense și de asemenea monetizării conținutului YouTube. Sper că acest videotutorial să vă fie de folos. Nu uitați să dați un like, abonați-vă dacă doriți, bineînțeles. Eu sunt Ale, vă mulțumesc mult pentru atenție și vă aștept și la alte videotutoriale.